Așteptări versus realitate. Când trebuie să te trezești de dimineață. Denis, trezește-te. Denis! Da, acum. Ia să trezesc și să mă la școală. Ce bine! Da. Nu fac aici o curățenie, bă. Ia uite, bă. Fac eu curățenie. Ce e aici? Auzi, nu să duc astea. Opa, așa. Și să vă duc să le duc la... Altă viață. Hai să joc și fotbal. Când trebuie să-ți faci temele. Așa să fac teme? Nici gând. Cine te mai face teme în 2020? Azi mai și eu la birou să fac și o temele. Mai un pic. Să-mi terminat să închid caietul. La loc. Hai să mă duc și eu pe afară. Bun, cam atât a fost și cu acest vlog. Să dați subscribe, like-uri acolo și să ne strângem și noi cât mai mulți. Bine, eu am fost Denis, subscribe, like. Eu am fost Denis și noi ne revedem la viitoare. Pa!